Gardianule Dum, te fac vedetă. Daniel, uite și pe aici puțin. Hai, hai! Hai, Daniel, mai cu curaj. Hai, hai, hai. Așa, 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 frumos. Daniel, you will be a star. Livrăm așa frumos. Hai, Damita. Acum mereu și dau dăm. Ți ajung tu că și cauzi. Așa, haide-l. Hai, Bine, bine. Acum filmează. Acum filmează. Aha. Daniel, știi unde ajungi? Direct în inima mirului. Taci, mă, acolo, taci acolo. Taci acolo. Uite, vezi? Știi? Ăsta e gardianul Dum. Dum, God. Ai înțeles, Daniel? Hai, slave! Așa, din stânga în dreapta, din stânga în dreapta. Înțeleg.